Bună, eu sunt Ana și bine venit pe canalul meu de YouTube Serena's Playground. Astăzi vă voi arăta cum să construiți niște rafturi suspendate în camera dumneavoastră. Totul a început când m-am mutat din vechea casă în noua casă. Acolo aveam un spațiu mult mai generos în bucătărie, așa că m-am hotărât să-mi optimizez altfel spațiu, dar problema era unde pun toate lucrurile pe care le-am avut înainte. E destul de complicat, așa că m-am decis să-mi amenajez și cămara și să construiesc niște rafturi suspendate. După ce am întrebat diferiți producători de mobilă cât m-ar costa niște rafturi suspendate și mi s-au dat niște prețuri exagerate, am decis că aș putea să le construiesc eu și aveam uneltele necesare, imaginația o aveam, așa că am zis cât de greu poate fi să le construiesc eu. Oare? Sunt bucuroasă că sunt aici cu voi și vă pot împărtăși experiențele mele și proiectele mele do-it-yourself. Sunt pasionată de asemenea și de design interior și dacă vă plac aceste tipuri de videouri, nu ezitați să dați un subscribe, un clopoțel și cu siguranță nu veți regreta. Nu fiți timiți și în secțiunea de comentarii aștept toate întrebările din partea voastră în legătură cu proiectele. Cu siguranță vă voi răspunde la fiecare în parte. Voi adăuga în descriere materialele și uneltele folosite. Voi adăuga de asemenea și niște linkuri. Sper să vă ajute în achiziționarea lor și în construirea propriilor rafturi. Acestea sunt uneltele folosite. Și avem aici un șoricel, un firăstrău de la Makita. Cu acest capsator m-am ajutat să prind plăcile de schelete. Este de la Dexter și l-am achiziționat de la Leroy. Acesta este măsura folosită și el arată așa, în formă de T. Pentru șlefuit am folosit mașina de la Metabo pe care trebuie să o curăț, e plină de praf și o să vedeți în video, am folosit jminghe de 50 și de 180. M-am ajutat și de o șurubelniță electrică, de un boloboc, de șuruburi, acesta este strâmb, nu mai este util, dar diplurile sunt de 8, iar șuruburile au fost mai lungi cu vreo 4 cm, exact cât este lățimea lemnului, ca să poată pătrunde în perete și susține scheletul. De o ruletă și de kit acrilic alb. După cum puteți vedea, n-am folosit cine știe ce multe unelte. La acestea se vor adăuga, bineînțeles, și vopseaua albă de la Oscar Aquamat și grundul tot de la Oscar. Așa arată acum. Și vom face niște rafturi plutitoare suspendate. Foarte drăguț!
Și avem scheletul raftului pe care îl vom monta pe perete, dar întâi trebuie să dăm găurile, să băgăm holșuruburile ca să putem să-l prindem în perete. Am folosit dibluri de 8, iar șuruburile de 12. Așa arată primul raft montat. Am reușit să prind scheletul rafturilor pe perete, să adaug placajul pe raftul de sus și cel din mijloc și PFL-ul pe raftul de jos. Aici puteți vedea holșuruburile folosite. De asemenea, voi adăuga placajul pe raftul de jos, PFL-ul pe raftul din mijloc și pe cel de sus. Placajul am reușit să-l prind cu ajutorul unui capsator de la Dexter și cu niște ținte în formă de T. Acestea sunt foarte mici, dar foarte stabile. Și așa arată țintele folosite. Am adăugat PFL-ul pe raftul de sus și pe raftul mijlociu. De asemenea, am adăugat și marginile rafturilor și chituit țintele peste tot. Pentru șlefuit voi folosi două șmirghere. Unul este de pe 50, este puțin mai zvunțuros și pot să iau excesul de chit. Iar al doilea șmigher pe care voi folosi este de 180, îmi va da efectul acela foarte fin pe lemn. Voi începe cu șmigherul de 50, voi lua excesul de chit și voi încerca să aduc totul la drept. Am înlocuit cu cel de-al doilea șmilgher de 180 și să-i dăm până la treabă. Și din nou șmilgheruit, din nou și din nou și din nou. Totul este gata. Am șlefuit și cu șmilgherul de 180. Totul este super finuț la atingere. Am adăugat bandă de scoci pe toată lungimea rafturilor, deoarece urmează să dăm cu lavabil pe pereți și nu aș dori să murdăresc rafturile și pe partea de jos și pe partea de sus. De asemenea, mă ajut de un carton ca să nu trebuiască să mai pun plastic peste tot. Am reușit să dau cu lavabil, peste tot este alb și luminos. Știu că se văd umbre, dar totuși este totul foarte alb, sunt foarte mulțumită de rezultat. Acum o să las să se usuce, chiar dacă pare uscat acum, dar o să las să se usuce în întregime până dimineață, iar dimineață voi da o mână de grunt, iar apoi o mână de vopsea.
După vreo 2-3 ore am reușit și eu în sfârșit să dau primul strat. A fost ceva de muncă la el. Am încercat să acopăr toate părțile, și pe partea superioară și pe partea inferioară. Primul strat este ceva mai grosuț, ca să poată acoperi toate imperfecțiunile. Al doilea și al treilea strat de vopsea îl voi da ceva mai diluat, mai subțirel. După primul strat, după cum puteți observa, placajul s-a îmbibat cu apa din vopsea și va trebui să mai șlefuiesc un pic toată partea cu șmilier foarte finuț. Am terminat de șlefuit tot placajul. Acum voi șterge totul cu o cârpă umedă, iar apoi vom mai aplica încă 2 mâini de vopsea. Am aplicat și cele 2 mâini de vopsea, iar apoi am dezlipit scociul. Nu vă sfătuiesc să lipiți scociul direct pe perete ca și mine. Încercați să lipiți întâi pe o haină, se umple un pic de scame, iar apoi pe perete. Nu va face priza așa de puternică cum mi-a făcut mie și nu vă va da atâtea bătăi de cap. Din cauza că peretele nu este foarte drept, iar în unele părți a rămas niște spațiu, nu îmi place cum se vede, așa că a trebuit din nou să aplic scoci și voi aplica niște silicon alb, care voi completa toate spațiile. Așa vom obține un efect uniform peste tot. Și acesta este rezultatul final. Totul este alb și uniform peste tot. Nu se mai vede niciun spațiu, așa că mă pregătesc să aranjez totul pe noile mele rafte. Hei, bună! Sper că ți-a plăcut filmulețul meu. Te aștept pe canalul meu de YouTube, Serena's Playground. Nu uita, subscribe și clopoțel!